pentru distribuitorii Neolife și invitațiilor. E buonasera anche a Mariana che mi farà da interprete in questa serata. Ciao Roberto, Ciao, Mariana. con grande piacere come sempre. Allora, io mi presento per coloro di voi che mi vedono per la prima volta. Mă voi prezenta pentru aceia dintre dumneavoastră care mă urmăresc pentru prima dată. Sono un biologo, Sunt biolog, sono il responsabile dei prodotti per Neolife Europa sunt responsabil cu produsele pe întreaga zonă Neolife Europa e sono entrato in Neolife 16 anni fa. și m-am alăturat acestei societăți acum 16 ani, dopo aver lavorato per diversi anni nel settore della tossicologia. după ce am lucrat mai mulți ani în domeniul toxicologiei. Sono entrato in Neolife, una società che è sul mercato da più di 60 anni. M-am alăturat societății Neolife, o societate care se află pe piață de mai bine de 60 de ani. È una società che ha a disposizione dei prodotti di altissima qualità. Este o societate care pune la dispoziția tuturor produse de cea mai bună calitate posibilă, Grazie al contributo di un comitato di consulenza scientifico. datorită aportului Comitetului de Consultanță Științifică, Che è un pool di ricercatori ben inseriti all'interno della comunità scientifica internazionale. acesta fiind un grup de oameni de știință cu conexiuni foarte adânci și puternice la nivelul comunității științifice internaționale. Ora, molte aziende del nostro settore vantano un comitato di consulenza scientifico. Multe societăți din domeniul nostru de activitate se laudă cu un astfel de comitet de consultanță științifică. Noi vantiamo di essere stati i primi a creare un'entità del genere nel settore. Însă noi ne putem lăuda cu faptul că am fost primii care am creat o astfel de structură în cadrul societății noastre. Allora, inizio adesso a condividere la mia presentazione di questa sera. Am să vă share-uiesc ecranul, să încep prezentarea din această seară. E vediamo qua. Parleremo di un argomento che è molto vicino a noi. Și vom discuta despre un subiect care ne este foarte apropiat. Perché il Natale è dietro l'angolo, mancano poco più di 10 giorni. Pentru că, într-adevăr, Crăciunul este imediat după colț, mai sunt câteva zile și va fi această sărbătoare. E vedremo come arrivarci preparati dal punto di vista nutrizionale. Și vom vorbi în seara aceasta cum putem să ne pregătim pentru această sărbătoare din punct de vedere nutrițional. Perché è vero che il Natale è un periodo molto felice. Pentru că, da, așa este, Crăciunul este o perioadă fericită din timpul anului. Ci si riunisce con la famiglia, con gli amici. Ne întâlnim cu familia, cu prietenii. Però il Natale può provocarci anche un po' di stress. Dar această sărbătoare și această perioadă ne poate produce și ceva stres. Al nostro corpo e anche alla nostra mente. În special corpului nostru, dar și minții, și la nivel mental ne poate stresa. E vedremo insieme come nutrizionalmente possiamo affrontare questo tipo di stress. Și vom vedea împreună mai departe cum putem face față acestui stres și din punct de vedere nutrițional. Ma prima di focalizzarci sul Natale, sulle sfide del Natale, dar înainte de orice, de a ne concentra asupra sărbătorii acesteia și a provocărilor aduse de această sărbătoare, ritengo sempre opportuno partire dalle basi. Întotdeauna consider că e bine să pornim de la baze. Non importa se sia Natale, se sia Pasqua, se sia Ferragosto. N-are importanță dacă e Crăciun, Paște sau Sfântă Mărie. Tutti gli anni, tutti noi, per tutto l'anno dobbiamo seguire uno stile di vita sano. Cu toții, în tot timpul anului, trebuie să avem un stil de viață sănătos. E uno stile di vita sano è composto di questi fattori che vedete sullo schermo. Iar un stil de viață sănătos este compus din aceste aspecte, factori care sunt acum ilustrate pe ecran. Un'alimentazione equilibrata. O alimentație, o dietă echilibrată. L'esercizio fisico. Mișcarea, exercițiile fizice. Almeno mezz'ora di passeggiata al giorno, di camminata al giorno. Cel puțin, minim, 30 de minute de mers pe jos în fiecare zi.
Ovviamente possiamo fare anche di più e fare uno sport sulla base del nostro corpo, della nostra età. Bineînțeles că putem face mai multă mișcare, putem să practicăm un sport în funcție de corpul nostru și de vârsta noastră. Poi dobbiamo cercare di riposare e dormire adeguatamente. Apoi, odihna este extrem de importantă, trebuie să ne odihnim și să dormim într-un mod adecvat, corespunzător, Questo è fondamentale per dare la possibilità al corpo di recuperare e affrontare un nuovo giorno. pentru că în felul acesta dăm ocazia corpului să se refacă pentru a putea face față provocările de a doua zi. Anche idratarsi è molto importante. Un alt aspect foarte important este hidratarea. Este extrem de important să fim hidratați, Siamo fatti prevalentemente di acqua. pentru că suntem făcuți în special din apă, într-o proporție foarte mare din apă. Fumare non può essere incluso in uno stile di vita sano. Fumatul nu face parte dintr-un stil de viață sănătos, deci nu este inclus în acest stil de viață sănătos. E poi dobbiamo cercare di gestire lo stress. Și de asemenea, un aspect foarte important este acela de gestionare a stresului. Difficilissimo nel mondo d'oggi, Foarte dificil în lumea de astăzi, în timpurile pe care le trăim, perché viviamo una vita molto, diciamo, molto dinamica, molto piena di impegni e di stress. pentru că trăim o viață foarte dinamică, plină de obligații și de stres. Però idealmente ciascuno di noi dovrebbe cercare di trovare i suoi propri modi per gestire al meglio e contenere lo stress. Însă fiecare dintre noi trebuie să găsim acele metode și modalități prin care să gestionăm stresul și să reducem stresul și efectele lui asupra noastră. Focalizzandoci un attimo su un'alimentazione equilibrata, che cos'è un'alimentazione equilibrata? Dacă este acum să ne concentrăm pe aspectul alimentației echilibrate, ce ar putea însemna acest lucru? È un'alimentazione ricca che includa tutti i gruppi alimentari, O alimentație variată, bogată, care să includă toate tipurile de alimente, ma in particolare che sia abbondante di grani integrali, frutta e verdura e pesce ricco di omega 3. dar dintre aceste alimente trebuie să abunde cerealele integrale, fructele și legumele și peștele. Perché questi alimenti forniscono al nostro corpo e alle nostre cellule i nutrienti di cui hanno bisogno per funzionare bene. Pentru că toate aceste alimente furnizează organismului acei nutrienți de care are nevoie ca să funcționeze în cele mai bune condiții. Quindi torno a dirvi, non importa se sia Natale, Pasqua, Ferragosto, dobbiamo tutti mangiare bene e seguire uno stile di vita sano, sempre. Revin la ideea de mai devreme și că spun că nu contează ce sărbătoare e, Crăciun, Paște, vacanță, alte sărbători, cu toții trebuie să avem un stil de viață sănătos și o alimentație sănătoasă. Adesso pensiamo un po' al Natale, visto che è vicinissimo. Acum să discutăm de Crăciun, pentru că este atât de aproape de noi. Quali sono le sfide del Natale? Care ar fi provocările pe care le aduce Crăciunul în viața noastră? Allora, intanto c'è un cambiamento nella nostra alimentazione. În primul rând este vorba de schimbarea alimentației. Si mangia di più del solito. De Crăciun se mănâncă mai mult ca de obicei. Si mangiano cose diverse dal De solito. asemenea, se mănâncă alimente diferite, lucruri pe care le mâncăm numai de Crăciun. Si mangia anche in tempi diversi dal solito, in De orari. asemenea, momentele în care se servesc aceste mese sunt diferite față de zilele obișnuite de peste an. Questo provoca stress al nostro organismo. Toate aceste lucruri produc stres organismului nostru. In più, durante il periodo natalizio ci si incontra, ci si riunisce con i parenti, con gli amici, În plus, în aceste perioade de sărbători ne întâlnim mai des cu prieteni, cu familia e soprattutto in questo periodo storico, quando ci incontriamo, vogliamo essere sicuri e sentirci protetti. și în aceste momente dorim să ne simțim cât mai siguri și mai protejați. Quindi un sistema immunitario bello, pronto, vogliamo averlo tutti.
Deci avem mare nevoie în aceste ocazii de un sistem imunitar foarte bine pus la punct. E poi vogliamo avere qualcosa per recuperare velocemente le nottate trascorse fuori a giocare a carte magari con gli amici, almeno. De asemenea, avem nevoie de ceva care să ne ajute să ne recuperăm după pierderea nopților, când petrecem mai mult timp la diferitele petreceri. Ora, noi soprattutto ci concentreremo sul fatto che si mangia in modo diverso, si mangia di più. Noi ne vom focaliza mai mult pe aspectele care țin de alimentație, de faptul că se consumă mai multă mâncare decât de obicei. E quello che succede è che noi mettiamo sotto stress l'apparato digerente. Și ceea ce se întâmplă este că ne supunem aparatul digestiv unui stres. E accumuliamo anche chili. De asemenea, acumulăm kilograme în plus. E poi all'inizio di gennaio, dopo, alla fine delle feste, iniziamo a piangerci addosso. După aia, în ianuarie, după ce se termină sărbătorile, începem să vărsăm diverse lacrimi, să ne plângem și să ne pară rău de ce am făcut. Cioè, perché dobbiamo arrivare a questa situazione stressante dopo le feste? De ce trebuie să ajungem în această situație stresantă după sărbători? E se ci pensassimo prima? Dar dacă ne-am fi gândit mai bine înainte, si può fare qualcosa per arrivare a Natale in forma e poi a gennaio ancora in forma? putem să ne gândim la ceva, cum să facem ca să ajungem de sărbători de Crăciun în formă și să rămânem în formă și după aceste sărbători în luna ianuarie și în cele care vor urma? Si può fare. Sigur că da, se poate realiza acest lucru. E questi ritengo siano due punti chiave, due strategie chiave per arrivare preparati al Natale. Iar din punctul meu de vedere există două puncte cheie, două strategii care ne vor ajuta să ajungem de sărbători într-o formă cât mai bună și pregătiți. Allora, dobbiamo innanzitutto cercare nel periodo prima di Natale, prima del 25, del 24 dicembre, di arrivare, di nutrire il nostro corpo senza eccessi. Primul lucru și cel mai important este ca în zilele premergătoare, datei de 24-25 decembrie, este să ne hrănim corpul într-un mod corespunzător, fără să facem excese. E visto che poi proprio nei giorni del Natale sottoporremo il nostro apparato digerente a un aumentato stress. Și pentru că în zilele care urmează de la Crăciun încolo vom supune corpul unui stres fără doar și poate. Allora è importante preparare già il nostro apparato digerente con una buona flora intestinale. Putem să ne pregătim aparatul nostru digestiv prin păstrarea unei flore intestinale sănătoase. Ora iniziamo dal primo punto, che è quello di nutrirci in maniera adeguata senza eccessi. Să începem cu prima parte, deci acel aspect care spunea hrănirea corespunzătoare a corpului fără excese. Beh, il primo punto da sottolineare è che non dobbiamo mangiare una colazione sana. Primul lucru asupra căruia insist este faptul că trebuie să mâncăm și să luăm în fiecare zi un mic dejun sănătos. Già aggiustando la nostra colazione cambiamo completamente la giornata. Cu mici ajustări pe care le aducem micului dejun, deja ne schimbăm radical întreaga zi. E una colazione adeguata è una colazione che sì, deve contenere un po' di carboidrati. Iar un mic dejun sănătos este următorul. Da, trebuie să conțină o cantitate de carbohidrați. Ma deve soprattutto contenere proteine. Dar cel mai important nutrient pe care trebuie să-l conțină sunt proteinele. Să fie bogat în proteine. Perché in questo modo mantengo un senso di sazietà più a lungo. Pentru că consumul de proteine duce la menținerea senzației de sațietate pentru mai mult timp. E una buona colazione, una colazione sana, mi permette anche di evitare la tendenza del mio organismo ad ingrassare. Iar un mic dejun sănătos ajută corpul să evite cumva acea tendință de îngrășare. Perché se assumo una colazione che non mi determina un incremento
repentino della glicemia, posso riuscire a controllare meglio il mio peso. Pentru că atâta vreme cât nu consumăm un mic dejun bogat în glucide, care să ridice mult indicele glicemic, pot să reușesc să țin greutatea corpului sub control. Per lo stesso motivo, poi, per i pasti principali, il pranzo e la cena, dobbiamo ben tenere a mente un piatto ideale, la composizione di un piatto ideale. De asemenea, trebuie să ținem cont pentru următoarele mese principale ale zilei, prânzul și cina, de modelul de unei farfurii ideale. Care ar fi acela? Ed è quella che vedete qui sullo schermo. Quello che vedete. Iată cum ar trebui să arate farfuria ideală. Qui trovate... Un diametru de 23 de centimetri. Qui trovate questo esempio del diametro, ma il diametro non è importante, sono importanti le proporzioni. Vă dăm acest exemplu, însă dimensiunile exacte nu sunt foarte importante, ci proporțiile dintre ceea ce este pus în acea farfurie. Se io faccio tanto sport, sono alto 2 metri, sono un uomo, sicuramente questo piatto deve essere più largo. Pentru că dacă aș fi un bărbat foarte înalt, care practică mult sport, această farfurie trebuie să fie mult mai mare. Ma le proporzioni devono essere quelle che vedete indicate. Dar proporțiile trebuie să fie acelea pe care le vedeți pe acest ecran. Ovvero il piatto lo divido a metà. Adică acea farfurie se împarte în jumătate. In una metà ci metto verdura. Într-o jumătate se pun legume proaspete sau preparate. L'altra metà la divido in 2. Și cealaltă jumătate se împarte în două părți. In un quarto ci metto grani integrali. Într-un sfert din această farfurie avem cereale integrale. Come il grano, che ne so, il pane, la pasta integrale, il riso integrale, l'orzo integrale. Pâine, paste, cereale integrale, orz, de exemplu, depinde ce are fiecare, dar să fie integrale. Nell'altra metà ci metto delle proteine magre. Și în sfertul care ne mai rămâne trebuie să punem proteine de calitate slabe, deci carne slabă. Carne magra, pollo, pesce, anche uova. Pește, carne de pui, e poi proteine, uova, proteine. Ouă. E poi un frutto. A questo aggiungiamo un frutto. Și la toată această farfurie, această masă, la final adăugăm un fruct. Quindi in questi giorni, prima di Natale, cerchiamo di avere questo piatto sempre in mente. În aceste zile, înainte de sărbători, să menținem mereu în minte această imagine a farfuriei perfecte. E dovunque si mangi, cerchiamo di ricomporlo anche se nella nostra mente questo piatto. Și oriunde am mânca, să încercăm să compunem această farfurie din memorie și să respectăm acest concept. Se poi abbiamo problemi a fare questo, abbiamo problemi a prepararci con questo tipo di pasto sano, a casa anche. Dar dacă cumva întâmpinăm probleme în a ne pregăti o astfel de masă sănătoasă, chiar stând și acasă, Neolife ha una soluzione per noi che è rappresentata dal Neolife Shake. Neolife are o soluție pentru noi și aceasta este Neolife Shake. Ora, il Neolife Shake è uno shake ricco di proteine. Acesta este un shake bogat în proteine. Sono 18 grammi di proteine per porzione, se lo sciogliamo nell'acqua diventano 26 nel latte, col latte. Avem 28 de grame de proteine pe fiecare porție, iar dacă produsul pentru prepararea lui folosim lapte, cantitatea de proteine crește la 24 de grame pe porție. E le proteine sono proteine di alta qualità dalla soia e dal latte, inclusi dal siero del latte in particolare. Proteinele acestea conținute sunt de înaltă calitate, sunt predominant proteine din soia și din lapte, mai precis din zerul de lapte. Che sono particolarmente ricche di aminoacidi essenziali. Aceste proteine sunt extrem de bogate în aminoacizi esențiali. E quindi anche di quelli ramificati. Bineînțeles, printre aceștia îi găsim și pe acei numiți aminoacizi ramificați. Ma questo prodotto ci dà anche un po' di carboidrati. Dar produsul ne oferă de asemenea o cantitate mică, dar existentă de carbohidrați.
ci dà 5 grammi di fibre molto importanti 5 grame de fibre foarte importante în fiecare e un ampio porție spettro di vitamine e minerali. și de asemenea conține un amplu spectru de vitamine și minerale. E soprattutto questo prodotto si basa sulla tecnologia del controllo della risposta glicemica. În mod particular, acest produs este bazat pe tehnologia răspunsului glicemic controlat, Ovvero una tecnologia che controlla quanto velocemente il glucosio nel cibo entra nel sangue. Această tehnologie controlează mai precis cât de repede crește glicemia la ingerarea produsului, cât de repede crește nivelul glicemic în sânge. E quindi questo è i livelli di glicemia, appunto i livelli di glucosio nel sangue vengono mantenuti nella cosiddetta zona di controllo glicemico. Iar consumând acest produs, nivelul de glicemie în sânge este menținut în acea numită zonă de control glicemic, acea sinusoidă albastră. Questo blocca la tendenza del nostro organismo a mettere su peso. Acest fapt blochează tendința organismului de a acumula greutate, a crește în greutate. E questo è un punto chiave, per questo bisogna mangiare nel modo in cui vi ho detto prima o si può sostituire il pasto col Neolife Shake. Și acest lucru este foarte important. Ori ne alimentăm, mâncăm în modul pe care vi l-am explicat mai devreme cu acea farfurie ideală, ori avem o soluție, acest înlocuitor de masă pus la dispoziție de Neolife, adică Neolife Shake. Quando consigliamo di usare il Neolife Shake? Când este recomandat să folosim Neolife Shake? Beh, a colazione può essere un'ottima colazione. La micul dejun poate constitui un mic dejun excelent. E se avete difficoltà a preparare un pasto corretto, potete utilizzarlo come sostitutivo di un pasto, a pranzo o a cena. Dacă nu aveți posibilitatea să vă preparați o masă ca la carte așa cum trebuie, cel mai bine vă înlocuiți una din mesele principale ale zilei cu acest produs, Neolife Shake. E il mio consiglio è cercare di fare questo prima di arrivare al Natale. Iar sfatul meu este să faceți acest lucru înainte de a ajunge la Crăciun. A qualche tentazione sicuramente cederemo durante questo periodo. Poate că vom ceda uneia sau mai multor tentații mai mari sau mai mici în această perioadă, însă Però se teniamo presente il piatto ideale e teniamo presente la possibilità di utilizzare il Neolife Shake, e lo facciamo, questo ci permette di aiutare al Natale in forma, di arrivare al Natale in forma. Însă dacă ținem cont de farfuria ideală sau de posibilitatea de a înlocui una din mese cu produsul Neolife Shake, avem mai multe șanse ca să ajungem la Crăciun într-o formă cât mai bună. Così al Natale potete anche mangiare di più, stare in compagnia, bere qualcosina in più, ma ci arrivate pronti. Astfel ca să fiți pregătiți de sărbători, să puteți consumați ceva mâncare mai multă sau să serviți un pahar mai mult, să stați în companie cu prietenii, cu familia, dar o veți face fiind pregătiți, vă permiteți aceste extravaganze, să zicem așa, culinare. Anche con un metabolismo che è posizionato sul consumo dei grassi e non sull'accumulo. Și veți ajunge la Crăciun în corpul pregătit pe metabolism de consum, nu pe metabolism de acumulare a grăsimilor. Ora, visto che abbiamo parlato anche stiamo parlando di un periodo in cui andiamo a trovare i parenti, andiamo in giro e ci offrono sempre dei dolci, ci offrono delle cose da bere, lo so. Și cum știu că va veni acea perioadă în care ne vom întâlni cu familia, cu prietenii și toată lumea ne va oferi ceva dulce sau ceva de băut, știu că se întâmplă lucrurile astea, e normal. Possiamo anche resistere, però è bene sempre avere a portata di mano un cibo sano da consumare. Putem să rezistăm, să refuzăm acele oferte atât de apetisante și cum putem să facem lucrul acesta, având mereu la îndemână o gustare sănătoasă care să ne scoată din încurcătură, come la Neolife Bar, așa cum este Neolife Bar, che fornisce batonul, da alimenti integrali, fornisce nutrienti molto importanti, fibre, proteine, anche un po' di carboidrati. care este bogat în fibre, proteine, are un conținut destul de redus de carbohidrați.
ed è anche acidi grassi omega 3 da lino, dal semi di lino, vitamine, minerali. De asemenea, conține acizi grași de origine vegetală din semințe de in, fructe uscate, este obținut din alimente integrale. Ed è un prodotto, oltre che essere senza glutine, si basa anch'esso sulla tecnologia del controllo della risposta glicemica. Și pe lângă faptul că nu are gluten, deci este fără gluten, și acest produs, și acest baton se bazează pe tehnologia răspunsului glicemic controlat. E quindi la soluzione ideale, sempre come snack durante il giorno. Este o soluție ideală pentru o gustare pe timpul zilei. Quando abbiamo un attacco di fame, teniamolo sempre nella borsa o nello zaino. Când avem un puseu de foame, ne e foame bruscă, îl avem în geantă sau în rucsac și facem apel la acest baton. È un'idea che avrei io è di averlo anche sempre a casa, dividerlo in tanti pezzettini e offrirlo agli ospiti che vengono a trovarci. Și de asemenea, eu vi-l recomand ca un fel de sergustare pentru oaspeții care vin la dumneavoastră acasă. Luați batoanele, le tăiați în bucățele mai mici și le folosiți așa ca un mic appetizer pentru oaspeți. Insieme magari anche ad altri dolci tipici del Natale, bisogna mangiare di tutto. Împreună și cu alte dulciuri tipice de Crăciun, să fie așa o combinație, un pic din cele dulci și un pic din cele sănătoase. Questo rappresenta un'opzione però decisamente sana. Oricum, aceasta este o opțiune în mod hotărât sănătoasă, acest Neolife Bar, batonul de fructe și cereale. Che vi dà anche la possibilità di far conoscere il prodotto e i vantaggi di Neolife ad altre persone, ai vostri ospiti. Și în felul acesta puteți avea posibilitatea și să prezentați un produs bun cunoscuților, familiei, prietenilor și să prezentați Neolife, produsele Neolife. Puteți lega o discuție pe tema aceasta. Ora, finora abbiamo visto il Neolife Shake e la Neolife Bar, che sono due prodotti basati sulla tecnologia del controllo della risposta glicemica. Până acum am trecut în revistă Neolife Shake și Neolife Bar, care sunt produse bazate pe tehnologia răspunsului glicemic. E abbiamo visto che quindi è importante controllare la risposta glicemica. Și am văzut cât de important este să controlăm răspunsul glicemic în organism. Mantenere i livelli di glucosio nel sangue nella zona di controllo glicemico. Să menținem nivelul de glucoză în sânge în zona de control. E c'è qualcos'altro che può aiutarci? Dar oare mai există și altceva care ne poate ajuta în acest sens? Beh, ci sono diverse spezie che ci aiutano, come la curcuma, come la cannella. Există mai multe condimente mirodenii care ne ajută în sensul acesta, cum ar fi turmericul sau scorțișoara. E tra i minerali il cromo, che è noto proprio per aiutare a controllare, a mantenere livelli normali di glucosio nel sangue. De asemenea, dintre minerale este cromul, care ne ajută la menținerea unui nivel al zaharurilor în sânge în parametri normali. Beh, ho aggiunto qui l'acido alfa-lipoico perché insieme agli altri elementi lo troviamo nel nostro Botanical Balance, un prodotto. Și am mai adăugat eu un compus, acid alfa-lipoic, care împreună cu celelalte elemente se găsește în produsul nostru Botanical Balance. Che è un prodotto che io sempre, ma soprattutto in questo periodo raccomando di avere sempre con sé. Este un produs pe care eu îl recomand, mai ales în această perioadă, să îl avem mereu la îndemână și să-l folosim. E di assumere 2 compresse prima di ogni pasto principale. Și, practic, trebuie luate 2 tablete înainte de mesele principale. Soprattutto in questo periodo che tendiamo a mangiare qualcosina in più. Mai ales în această perioadă în care tindem să facem unele mai mici sau mai mari excese culinare. Aiutiamoci col cromo ed altri elementi a mantenere il più possibile il glucosio nella zona di controllo. Cu ajutorul cromului conținut în acest produs să facem în așa fel încât să menținem nivelul glicemiei într-o zonă controlată. Questo è un prodotto che io amo follemente e lo prendo tutto l'anno, non solo a Natale, ma ve lo raccomando in modo particolare prima e durante il periodo natalizio. Este un produs pe care îl iubesc foarte mult, îmi place extrem de mult, îl recomand tuturor, mai ales în această perioadă și înainte și în timpul sărbătorilor de Crăciun.
Ora, dal cercare di nutrirsi in maniera adeguata e senza eccessi, passiamo all'importanța di aiutare, supportare una buona flora intestinale. De la dorința noastră și nevoia de a mânca sănătos și de a ne menține într-o formă cât mai bună, să ne îndreptăm către aspectul care ține de păstrarea unei flore intestinale cât sănătoase. E per fare questo dobbiamo mangiare alimenti che contengano batteri buoni, probiotici. Pentru a face acest lucru ar trebui să mâncăm alimente care conțin bacterii bune, probiotice. Non so, ci sono degli yogurt arricchiti di probiotici, il kefir, eccetera. Diverse produse lactate, iaurt, kefir, E etc. ci sono prodotti anche come il nostro Acidophilus Plus. Și de asemenea sunt produse, cum este produsul nostru Acidophilus Che Plus, fornisce da colture casearie 5 ceppi batterici diversi. care furnizează culturi lactice, practic 5 tulpini diferite de lactobacili, Che arrivano attivi nell'intestino dove creano nuove colonie. care reușesc să ajungă activi la nivelul intestinului pe care îl colonizează, Superando la barriera acida dello stomaco. reușind să depășească bariera acidă din stomac. Grazie a questa tecnologia dell'apporto mirato. Datorită acestei tehnologii speciale a aportului țintit, Noi per esempio, assumiamo una capsula di Acidophilus Plus, questa arriva nello stomaco. deci noi înghițim această capsulă de Acidophilus Plus care ajunge în stomac, Si dissolve parzialmente se dizolvă parțial la nivelul stomacului datorită mediului acid din e stomac crea una matrice, un gel che protegge i batteri al suo interno. și practic în jurul ei se creează un gel care protejează bacteriile vii de aciditate. De aciditate, brava. Questo gel viaggia poi, va nell'intestino dove si scioglie completamente e libera i batteri che creano nuove colonie. Iar această bulă de gel ajunge mai departe în intestin, unde eliberează bacteriile bune, care mai apoi colonizează intestinul. Quindi è un prodotto che funziona proprio grazie a questa tecnologia. Iar produsul funcționează atât de bine, tocmai datorită acestei tehnologii extrem de revoluționare. E soprattutto nel periodo natalizio, dove mettiamo sotto stress il nostro apparato digerente, vogliamo che sia pronto a difendersi con una adeguata flora batterica. Iar mai ales în această perioadă, cum este perioada Crăciunului, avem nevoie de un sistem digestiv sănătos, cu o floră intestinală sănătoasă, deci avem nevoie de acest produs. Ora abbiamo in realtà in Neolife un altro prodotto che ha un potere lenitivo sull'apparato digerente, che è l'Aloe Vera Plus. De asemenea, mai avem un produs extraordinar Neolife, care are un efect calmant asupra sistemului digestiv și acesta este Aloe Vera Plus, băutura pe bază de aloe. Quindi è un prodotto che io terrei sempre a portata di mano, soprattutto in questo periodo natalizio. Iarăși este un produs pe care eu personal l-aș ține foarte la îndemână, mai ales în această perioadă de sărbători. E vi ricordo anche che solo in Romania avete l'opportunità anche di utilizzare un altro prodotto che vi aiuta a digerire quando si mangia tanto. Și de asemenea vă reamintesc că numai în România aveți acest produs care vă ajută pentru digestie, în special atunci când se mănâncă mai mult decât trebuie. E in questo momento avete a disposizione un prodotto che si chiama Enzyme, che aiuta soprattutto alla parte della digestione che avviene nell'intestino. Iar produsul acesta se numește Enzyme și este gândit special pentru digestia care are loc la nivelul intestinului. A Natale non può mancare. De Crăciun nu trebuie să lipsească din casă acest produs. Ora, dal Natale ci spostiamo per un attimo, ci spostiamo un po' a parlare delle sfide che ci pone l'inverno più in generale, visto che l'inverno inizia a dicembre. Iar trecând de Crăciun, aș vrea să mai vorbim puțin despre iarnă în general și provocările ei. Durante l'inverno, intanto c'è meno luce del sole. Iarna, știm cu toții, există mult mai puțină lumină solară.
E allora spegniamola. Ecco. Deci, lumina puțină. Oltre parleremo di cosa meno luce solare provoca determinate cose al nostro corpo, sia sul corpo che sulla mente. Și vom dezvolta acest aspect pentru că mai puțină lumină solară produce anumite efecte neplăcute asupra corpului, atât în general cât și la nivel mental, adică sănătate și mentală și a corpului. Però un piccolo problema del quale voglio parlare prima, provocato dall'inverno, è che in inverno si affacciano molti agenti patogeni che erano andati via per un po'. De asemenea, ce se mai întâmplă? Iarna avem această provocare a atacurilor agenților patogeni, răcelile care pot să apară în acest anotimp. E quindi soprattutto in inverno dobbiamo avere un sistema immunitario bello potenziato. Cu atât mai mult, iarna trebuie să avem un sistem imunitar puternic și în măsură să facă față acestor atacuri. In tante riunioni in precedenza, in tanti seminari abbiamo parlato molto dei nutrienti che supportano un sistema immunitario sano. În numeroase ocazii, în seminare precedente, am discutat despre sistemul imunitar și cum să facem să îl întărim și să funcționeze în parametri optimi. Quindi oggi percorriamo molto velocemente quali sono questi nutrienti. Acum, în seara aceasta vom parcurge foarte rapid nutrienții care ne ajută la întărirea sistemului imunitar. Nu vom insista asupra lor. Vediamo esattamente quei nutrienti che, secondo il parere dell'EFSA, l'Autorità Europea per la Sicurezza Alimentare, contribuiscono alla normale funzione immunitaria. Și vom trece în revistă tocmai acei nutrienți care sunt recomandați chiar de organismele europene din domeniul sănătății ca sprijină sistemul imunitar. Allora, intanto iniziamo. Vitamina A. Deci, să începem. Vitamina A. In particolare qui la vedete sotto forma di provitamina A. Aici o vedeți în special sub formă de provitamina A. Sono quei 3 carotenoidi che vedete sullo schermo che troviamo che possono essere trasformati in vitamina A nel nostro corpo. Și avem acești carotenoizi care se transformă în vitamina A în corpul nostru. Li troviamo nella frutta e verdura colorata in giallo-arancio. Și pe acești carotenoizi îi găsim de regulă în fructe și legume colorate în roșu portocaliu. Ma anche negli spinaci e nelle verdure a foglia larga. Dar și în spanac sau alte legume cu frunze verzi și lapte. Anche la vitamina C è nota per il suo supporto al sistema immunitario. De asemenea, vitamina C este cunoscută pentru sprijinul pe care îl dă sistemului imunitar. Ed è nella frutta e nella verdura, kiwi, agrumi. Se găsește din abundență în fructe și legume, în citrice. Kiwi, Kiwi. Anche per esempio i peperoni, i broccoli sono ricchi di vitamina C. Ardei, gogoșari, broccoli au un conținut mare de vitamina C. De asemenea. Quindi, questo per sottolineare ulteriormente l'importanza di mangiare tanta frutta e verdura. Acest lucru tocmai vine să sublinieze încă o dată importanța consumării a unor cantități adecvate de fructe și legume în fiecare zi. Ci sono anche delle vitamine del gruppo B che contribuiscono alla funzione del sistema immunitario. De asemenea, sunt vitaminele din grupul B care contribuie la funcționarea sistemului imunitar. La B12 che troviamo quasi esclusivamente nel regno animale. B12 care se găsește aproape în exclusivitate în alimentele de origine animală. La B6 che è l'acido folico, il folato che troviamo in un ampio spettro di alimenti. Vitamina B6 și folatul care se găsesc într-un amplu spectru de alimente. Però finora abbiamo parlato di vitamine, quindi in effetti se uno vuole avere una sicurezza maggiore a livello di introito di questi nutrienti per il sistema immunitario, è bene che prenda un multivitaminico anche. Deci, până acum am menționat foarte multe vitamine, astfel că cineva care ar dori să se asigure din punct de vedere nutrițional cu toate elementele necesare funcționării sistemului imunitar în parametri optimi, este indicat să consume și să ia un produs multivitaminic. Che deve essere non solo multivitaminico, ma anche multiminerale. Dar care să conțină nu numai multivitamine, ci și multiminerale. Perché secondo l'EFSA questi 4 sono quei minerali che contribuiscono alla normale funzione del sistema immunitario.
Pentru că, din nou, după părerea EFSA, Organismul European de Sănătate, aceste 4 minerale pe care le vedeți pe ecran contribuie la funcționarea în parametrii optimi a sistemului nostru imunitar. Sono il ferro, lo zinco, il rame e il selenio. Fier, zinc, cupru și seleniu. In realtà a questi mancherebbe un altro nutriente molto importante per il sistema immunitario, a tutti quelli di cui ho parlato fino ad ora. Și mai există încă un nutrient extrem de important pentru sistemul imunitar pe care nu l-am menționat până acum, pe lângă cele menționate. Ma ne parlo partendo da un altro punto di vista. Dar îl voi atinge și voi discuta despre el pornind de la un alt punct de vedere. Partendo dalla poca luce che abbiamo d'inverno. Voi porni de la provocarea iernii în ceea ce privește cantitatea redusă de lumină solară care este în timpul iernii. Ora questo, l'effetto della poca luce si avverte molto di più nei paesi del nord Europa. Acest efect al lipsei luminii solare naturale este mai accentuat în special în țările din nordul Europei. Però anche in misura minore lo avvertiamo nelle nazioni della zona temperata dell'emisfero. Dar această situație și această problemă este întâlnită și în țările din zona temperată. Sicuramente durante l'inverno si assiste ad una ridotta produzione di vitamina D. În mod sigur, în timpul iernii, producția de vitamina D este mult redusă. E l'inverno può provocare degli effetti anche sull'umore. Iar iarna poate să aibă efecte neplăcute și asupra stării de spirit. Se c'è meno sole, il nostro organismo produce più melatonina e meno serotonina e il nostro umore va giù. Deci, în timpul iernii, organismul nostru produce mai multă melatonină și mai puțină serotonină. Astfel apare așa numita depresie, deci o stare de spirit proastă. Si chiama di solito una sindrome, un disordine affettivo stagionale. Este o tulburare afectivă sezonieră. Che possiamo chiamare una depressione, anche senza parlare proprio di malattia, però una simil depressione invernale. O stare asemănătoare depresiei care apare în special iarna datorită scăderii luminii soarelui. E ci sono dei nutrienti che ci possono aiutare in questo. Există niște nutrienți care ne pot ajuta în astfel de situații să facem față mai bine acestor provocări. Però partiamo un attimo dalla vitamina D. Dar să punem puțin punctul, să ne concentrăm puțin pe vitamina D. Ora, il problema è che la vitamina D, noi è vero che la troviamo in alcuni cibi. Vitamina D, într-adevăr, o găsim în anumite alimente. Però dall'80 al 90% della vitamina D nel nostro corpo proviene dal sole. Însă 80-90% din vitamina D din corpul nostru provine din expunerea la soare. E d'inverno ce n'è di meno. Iar iarna este clar că este mult mai puțină expunerea la soare, deci mai puțină vitamina D. È praticamente certa la necessità di integrare con la vitamina D. Nevoia de a suplimenta vitamina D în organism iarna este mai mult decât clară și sigură. E di Neolife noi abbiamo un prodotto che si chiama Vegan D, quindi da fonti vegane, quindi va bene per tutti, inclusi i vegani. Iar noi, Neolife, avem un produs extraordinar pe bază de vitamina D, ținut din surse vegane, deci este bun și pentru cei care au o alimentație vegană. E contiene questo prodotto una miscela di vitamina D3 e D2. Iar produsul conține un amestec de D3 și D2. Perché entrambe le vitamine sono convertite in vitamina D attiva nel nostro corpo. Pentru că ambele forme se transformă în vitamina D activă în corpul nostru. E questo prodotto è un prodotto che ha quantitativi bilanciati di vitamina D. Iar produsul nostru are cantități echilibrate de vitamina D. Che rispettano perfettamente quelle che sono le raccomandazioni dell'EFSA per la popolazione generale. Care respectă cu strictețe acele recomandări ale EFSA, Organismul European de Siguranță Alimentelor, în ceea ce privește aportul din acest nutrient. Quantitativi che possono essere assunti in totale sicurezza
e per colmare e per evitare di arrivare a problemi di carenza ogni giorno. Iar cantitatea pe care o furnizează aceste tablete se poate consuma în fiecare zi în siguranță pentru a asigura vitamina D necesară corpului. Per tutto l'anno e ovviamente soprattutto, ma è molto importante, d'inverno perché c'è meno luce e ci copriamo di più anche. Poate consuma în siguranță tot timpul anului, dar mai ales iarna, când avem aceste probleme de lipsă a soarelui. Come vi dicevo prima, poca luce, oltre a farci produrre meno vitamina D, Deci, cum spuneam mai devreme, ci fa cambiare anche l'umore. mai puțină lumină în timpul iernii, pe lângă faptul că ne duce la o carență de vitamina D în organism, ne face de asemenea să ne schimbăm starea, dispoziția pe care o avem. Proviamo poco interesse, ci sentiamo inutili, siamo irritabili. Avem o dispoziție proastă generală, lipsă de interes pentru activitățile zilnice, iritabilitate, senzație de inutilitate. Ora, queste sono situazioni estreme che capitano soprattutto, ripeto, nel nord del mondo. Acestea sunt situații, bineînțeles, extreme care se întâlnesc mai degrabă în zonele din nordul lumii, nordul Europei. Ma capitano anche in misura minore alle nostre latitudini, comunque, perché c'è comunque meno luce solare durante il giorno. Pot să apară de asemenea și în zonele noastre, la latitudinile noastre, pentru că oricum se vede foarte clar că iarna lumina solară este mult mai puțin intensă. Questa problematica ci porta anche poi a colmare eventuali carenze di mente della nostra testa con il cibo. Această stare și aceste carențe la nivel mental, lipsa și starea aceasta proastă ne duce uneori la consumarea altor alimente pentru a face față acestor stări. E quindi si arriva insomma, a mettere su peso anche. Și datorită acestor pofte alimentare și mâncatul ăsta pe fond emoțional, ajungem și la tendința de îngrășare. Il che ci deprime ancora di più. Iar de la tendința de îngrășare, iar ne deprimăm și mai tare. Ora, la depressione, insieme all'ansia, insieme allo stress, insieme all'umore, depresia, împreună cu angoasele, împreună cu starea proastă, dispoziția proastă, fanno parte della funzione psicologica. Fac parte din așa numita funcție psihologică. E l'EFSA ci dice che ci sono alcuni nutrienti che supportano una normale funzione psicologica. Iar EFSA ne spune că există anumiți nutrienți care sprijină o funcție psihologică normală. E sono queste vitamine che vedete a sinistra. Iar acești nutrienți sunt următoarele vitamine pe care le vedeți în partea stângă. E sono vitamine del gruppo, quasi tutte, tranne l'ultima, sono del gruppo B. Toate, cu excepția ultimei, vitamina C, toate fac parte din grupul B. Ma tutte, e l'ultima è C, ovviamente vitamina C. Și ultima e vitamina C. Tutte sono sensibili alle temperature. Toate aceste vitamine sunt sensibile la variațiile de temperatură. Quando cuociamo i cibi, atunci când preparăm alimentele, datorită căldurii, ele se distrug. Quando poi cuociamo i cibi, se li cuociamo nell'acqua, siccome sono anche idrosolubili, le perdiamo nell'acqua. Iar dacă, de exemplu, anumite alimente le preparăm prin fierbere, aceste vitamine fiind hidrosolubile, trec în apa de fierbere și iară le pierdem din aliment. E poi queste vitamine sono molto sensibili, come quasi tutte praticamente, alla raffinazione dei cibi. Și de asemenea, aceste vitamine sunt foarte sensibile la rafinarea, la procesarea puternică a alimentelor. Se mangiamo cibi molto processati, saranno poche queste vitamine all'interno dei cibi, poche in bassa quantità. Dacă mâncăm alimente super procesate, aceste vitamine nu vor exista în cantitate prea mare în alimentele noastre. A queste aggiungiamo un altro nutriente che è molto sensibile alla processazione dei cibi, che è un minerale ed è il magnesio.
La aceste vitamine se mai adaugă un mineral, magneziul, care de asemenea este foarte sensibil la procesarea alimentelor. Ora, ne abbiamo parlato anche un po' quando abbiamo parlato del sistema immunitario, dell'importanza delle vitamine e dei minerali e dell'importanza quindi di un multivitaminico multiminerale. Am vorbit atunci când am discutat despre imunitate, de importanța vitaminelor și mineralelor și importanța consumării unui produs multiminerale și multivitamine. E noi abbiamo in Neolife un prodotto che si chiama Formula 4, Iar noi în Neolife avem produsul numit Formula 4, con un ampio spettro di vitamine e minerali, un amplu spectru de vitamine și minerale, inclusi anche lipidi e steroli, grassi buoni, da cereali integrali. care se află într-o bază de lipide și steroli, grăsimi bune, obținute din cereale integrale. Questi sono molto importanti per le membrane cellulari. Aceste grăsimi bune sunt extrem de importante pentru membranele celulare, funcționarea acestora. E qui a destra abbiamo un prodotto che è un po' l'emblema della nostra società, ProVitality Plus. Iar în dreapta avem un produs emblematic pentru societatea noastră Neolife, așa numitul ProVitality Plus. Contiene nutrienti estratti da quegli alimenti che dovremmo mangiare di più. Conține nutrienți extrași din acele alimente pe care ar trebui să le consumăm cel mai mult în fiecare zi. Grani integrali, frutta e verdura e pesce ricco di omega 3. Cereale integrale, fructe și legume și pește bogat în omega 3. Li troviamo in una confezione, abbiamo i nutrienti contenuti in queste quantità. Într-o cutie de ProVitality avem aceste cantități de nutrienți care se găsesc în 15 kg de cereale integrale, 37 de kg de fructe și 10 porții de pește bogat în omega 3. În fiecare cutie. Mulțumesc, Mariana. E oltre a questo ci sono anche vitamine e minerali. Pe lângă toate acestea se află și vitamine și minerale. Quindi è un ottimo punto di partenza per qualsiasi aspetto legato al nostro benessere. Este un optim punct de plecare pentru orice aspect care ține de sănătatea și starea noastră de bine. Anche d'inverno. Chiar și iarna. E abbiamo visto anche che il magnesio è molto importante per la funzione psicologica e noi abbiamo un prodotto che si chiama Magnesium Complex. Iar în ceea ce privește magneziu, care este atât de important pentru funcția normală psicologică, noi avem un produs extraordinar care se numește Magnesium Complex. Magnesium Complex è un integratore di magnesio unico con 3 forme diverse di magnesio. Acest produs este unic în genul lui, are 3 forme diferite de magneziu în interiorul tabletelor. Con alta biodisponibilità. O biodisponibilitate extrem de ridicată. Più 4 estratti botanici diversi a completare. Plus 4 extracte botanice diferite. Un prodotto assolutamente unico che vi raccomando durante tutto l'anno e anche in inverno per la funzione psicologica. Un produs extraordinar, unic, pe care vi-l recomand tot cursul anului, dar și iarna, datorită efectelor benefice asupra funcției psihologice pe care le are. Ora, un problema di questo umore troppo basso, giù, che abbiamo quando diventa più buio del solito durante l'inverno. Problema stării de spirit care este mai proastă, mai scăzută în momentele în care predomină întunericul, nu există prea multă lumină solară, cum este iarna, de exemplu. E che iniziamo ad avere voglie di cibi, di mangiare di più, tentazioni e mettiamo su peso. Începem să poftim, să dorim să mâncăm tot felul de alimente care nu sunt așa de sănătoase, care în final ne duc la creșterea în greutate. Però possiamo aiutarci portando sempre con noi, ovunque noi siamo, soprattutto durante l'inverno, una Neolife Bar della quale vi ho parlato prima. Dar noi putem să facem ceva în sensul acesta, să ne venim nouă înșine în ajutor, având mereu la noi produsul Neolife Bar, această gustare de fructe și semințe. Ora io che è appunto uno snack sano, a differenza di tutte le cose che possiamo mangiare diverse. Care este o gustare cu adevărat sănătoasă, spre deosebire de toate tentațiile și chestiile pe care le-am putea găsi în comerț sau pe unde ne ducem. Ora io ringrazio voi per la vostra attenzione. Doresc să vă mulțumesc
tuturor pentru atenție. Ringrazio anche tanto Mariana per la sua collaborazione, la sua traduzione. Grație, Roberto, grație a te. Mulțumește La și traduci. traducătorului pentru ajutor. Volevo chiudere ricordandovi che voi decidete quale regalo farvi per Natale. Și vreau să închei astfel spunându-vă că voi decideți ce cadou să vă faceți de Crăciun, vouă înșivă. E sono convinto che il più bel regalo che vi possiate fare sia decisamente il vostro benessere. Și sunt convins că cel mai frumos cadou de Crăciun pe care vi-l puteți face este sănătatea. E voi potete decidere di farvi questo regalo. Voi puteți să decideți să vă faceți acest cadou Seguendo uno stile di vita sano, având și urmând un stil de viață sănătos, mangiando, seguendo un'alimentazione sana con il supporto di nutrizionali Neolife. având o alimentație sănătoasă, cu ajutorul și cu ajutorul suplimentelor de la Neolife. Vi auguro di arrivare prontissimi a festeggiare il Natale con le vostre famiglie. Vă doresc să ajungeți cât mai în formă de Crăciun, să puteți să vă bucurați de sărbători împreună cu familiile voastre și prietenii și cei dragi. E quindi colgo l'occasione proprio per augurarvi Crăciun fericit. Și profit de această ocazie să vă urez Crăciun fericit. Buon Natale! Crăciun fericit. Crăciun fericit! Buon Natale anche te, Roberto! Grazie, mulțumesc. Buone feste, buon anno! Să-i urăm și noi la mulți ani lui Roberto, care întotdeauna ne face niște prezentări superbe. Și eu vreau să vă urez la mulți ani și multă sănătate pentru sărbători și anul nou care va veni, 2022. Mulțumesc tuturor. Grazie Roberto, sempre un piacere. Ciao, grazie. Grazie. La mulți